fel de partea a doua, oarecum mai la bârfă. De mai bine de 20 de ani am citit profeții despre apocalipse, sfârșitul lumii, Sonda Singh, Păianjenul Negru, Nostradamus și foarte multe alte treburi au mai apărut pe parcurs. Experimentul Montauk. Și fel de vizionari au avut ceva de zis despre acest fenomen numit apocalipsă, trezire. Și am descoperit că, în definitiv, toți se refereau la același lucru. Că îi spuneau eliberare, mântuire, iluminare. Ochidochi. Luat prin prisma egoului, orgoliului, importanței de sine, tâmpenia asta nu e bună. Pentru că începi să te consideri inegal cu alții. Și asta duce la o trezire inutilă, la o singurare, o izolare. Ceea ce se produce foarte evident și frecvent cu așa numita lume pretins spirituală. Cu ei foste spirituale. Ochidochi. Un lucru este cert. Universul, ca să evolueze, îți crește dinamica și crește frecvența. Căldura, lumina, intensitatea, cum vrei să zici. Fiind scufundat în acest mediu, încarnat în acest corp fizic, inevitabil trebuie să te miști mai cu talent, cu mai multă pasiune, cu mai mult elan, făcând ce simți mai mult decât ceea ce trebuie. Sau întâi ceea ce simți și ulterior, dacă vrei tu de frică, poți să faci ce trebuie. Prin fel și fel de condiționare. Sonda Singh avea ceva profeții cu Nou Ierusalim, cu prostii din astea, București, oraș de sticlă, 9 km de diametru, taragotisme, care nu s-au verificat. Dintr-un punct de vedere psihologic, atingând anul 2000, normal că puneam întrebări de alea, că o să am numai 27 de ani, groaznic. Aici n-apuci mare lucru. Și într-adevăr, în 2000 am trăit un fenomen foarte apocaliptic, psihologic. Am dedicat toată existența la vreo 18 ani, așa, 17, 18, 19, unei idei de dacă tot nu înțeleg nimic din viață și mi-e indiferent dacă mor sau trăiesc, măcar să nu mor degeaba. Așa că hai să facem ceva pentru un mai bine general. Mai ales atunci când va fi nevoie, prin 2000 sau la. Pregătindu-mă în acest sens. Astfel că moartea la un moment dat îți poate deveni un aliat extraordinar. În clipa în care nu te mai temi de ea, nu mai ai prejudecăți vis-a-vis de ea. Fără doar și poate ca să mă conving, va trebui să verific dacă există sau nu altă dimensiune. Dacă poți să detașezi un corp morfogenetic, corp astral, corp original, Dumnezeu, cum vrei să zici, dacă poți să-l detașezi de corpul fizic și există încă o dimensiune paralelă, ok, aburelele băbești cu viața și moartea și cu pleci din nimic și vin nimic, se duc, știi cum așa, ca praf. Whatever, necesar a fost verificarea asta, dar tot așa, într-un moment în care mi-era fix egal dacă mâine mă mai trezesc sau nu. Și nu fac aici acte de impresii ca să umplu o casetă sau prostii din astea, un stick, nu o casetă. Pur și simplu trebuia o dată certă. Există sau nu există? Părea e logic. Și tu poți să faci orice verificare în viață raportând la logică. Simplifică tot, până la binar, până la A sau B. Și acolo e marea
verificare, mare revelație. E așa sau e așa? Cu toate că poți influența experimentul prin așteptările tale, dar nu prea mult. Dacă insisti cu un experiment, până la urmă observi că, se poate trece dincolo de limita percepțiilor tale, de limita obișnuitului tău, de limita convingerilor publice. Trecem peste chestia asta. În esență, oamenii deja aveau nevoie de cine știe ce ajutoare, pretindeau cine știe ce ajutoare, pretindeau cine știe ce bine mersi în viață, fără a vrea să participe. Devenise un factor foarte evident că, chiar dacă vorbesc la timpul trecut, e valabil și acum, dar o iau așa ca pe o istorisire. Pretindeau cine știe ce formule magice care să le asigure lor certitudinea faptului că dacă înaintezi, sigur ai o rezolvare, o soluție. Dar cei care promit în definitiv sunt siguri că nu există. Cei care promit că dacă vei face așa, vei munci, vei câștiga, vei avea, vei fi bine mersi, acei oameni care au încercat și au văzut că nu merge așa, în continuare îți vor spune ție, fă așa, știind sigur că nu merge. Iar în toată suma rezultatelor lor nu simt cine știe ce satisfacție. Dar pentru aia îți văd și ție faci aceeași pastilă. Pentru că oamenii pretind formule, indicatoare, exact. Și dacă se poate să nu facă, să nu se schimbe el cu nimic. Să rămână cu aceleași convingeri, cu aceeași stare, cu aceeași trăire, cu aceeași stare de a pretinde iubirea, nu de a oferi. De a pretinde atenția, de a pretinde aplauzele, de ajungând din ce în ce mai mult la un formalist, la etichetă, la exterior. Formisunile de sunt din ce în ce mai puțin de imaginație, de suflet, încercând să folosească doar unitatea fizică. Mă rog, unitatea de carbon, corpul, chestia asta, cu care avem percepție într-o zonă numită de noi fizică. Sau, mă rog, naturală. Apropo de cuvântul natural, e musai în dezvoltarea ta să devii din ce în ce mai autentic, adică mai natural. Și natural ești prin ceea ce simți, prin ceea ce la interior ești. Fă din ce în ce mai deschis, mai sincer ceea ce simți. Așa numita minte, structură, nu poți să o folosești, fiindcă este foarte perversă. Îți argumentează în continuu de ce ar trebui să stai, de ce ar trebui să n-ai entuziasm, de ce nu merită. Zona structurată a minții umane este extraordinar de vehementă, de violentă, de nemulțumită, de cărcotașă. Pentru că este fixă, o structură rigidă, într-o lume în care toate formele se schimbă, ca un flux și un reflux. Încearcă să imaginezi o casă, ca femeie sau ca bărbat, în care faci curat mereu și în continuu să mișcă lucrurile. Și asta se cheamă munca în zadar. De când dacă ai observat niște ciclicități, cum se mișcă lucrurile, ai putea să te bucuri de ele așa cum se mișcă și sau eventual să te folosești de aceste mișcări, care nu-ți solicită ție niciun efort. Existența în sine este o situație mobilă. Cum ai putea înțelege creșterea de frecvență decât prin faptul că elementele existenței devin din ce în ce mai mobile, din ce în ce mai flexibile, mai fluide. Și toate structurile rigide tind să rămână la urmă. Există un exemplu cu un personaj mistic care, într-o situație din asta în care era atacat de, nu el și prietenii lui, de o hoardă uriașă de personaje care vreau să jefuiască nu știu ce locații, templu, etc., în care existau niște valori, înscrisuri cu o vechime enormă. Niște personaje au crezut că de fapt e vorba de altfel de valori și nu. Individul respectiv, observând toată gloata aia de personaje hotărâte, cai, impresii, săbii și alte nebunii, iese la o fereastră
se concentrează la toată energia, lumina, puterea, dumnezeirea universală și o focusează asupra ăstora. Și ăștia încep să se bată între ei, pentru că au respins această energie. Mai exact, ce vreau să-ți lămurești foarte simplu. Frecvența înaltă va influența totdeauna o frecvență joasă. Lumina va influența întunericul, întunericul nu va influența lumina. Simplu spus. O frecvență înaltă penetrează, trece, este liniară, trece prin orice fel de câmp de undă de frecvență joasă, ca și cum ai face diferența între ultra scurte și unde lungi. Îți dau niște exemple pe care le poți vedea tot în fizică. Extraordinar. Cred că fără un pic de fizică, un pic de chimie, un pic de noțiuni mai profunde despre lumea concretă, e foarte greu să înțelegi realitatea. Dacă te raportezi doar la condiția animală de maimuță, câine sau ce-o fi acolo, nu știu cum ai putea să-i vorbești unei maimuțe. Au făcut experiența asta și alții. Și au ieșit religii, au ieșit orice altceva. Whatever. În esență, acest gen de profeții și din Apocalipsă și de peste tot nu au coincis cu, în primul rând, între ele, și nu au coincis cu niciun fel de realitate. Unii se străduie în zonele de informare în masă să scoată în evidență cine știe ce potriviri de-a lui Nostradamus, de-a lui interpretări de Catrene, care de fapt n-au nicio legătură. Nu știu ce. Mai era un personaj, îi ziceau ăștia Păianjenul Negru și ăla avea nu știu ce mega profeții negre, firește. Foarte ciudat că toate sunt negre, toate sunt ciudate, toate să te sperie, toate să te inhibe. În general, o ființă pesimistă sau cu minte stricată, cu minte bușită, va vedea în viitor ceva nașpa, ceva neinteresant, ceva care respinge. O ființă elevată, în primul rând, vede prezentul ca fiind ok, în regulă, în al doilea rând, cu cât e mai în regulă cu prezentul, emisia lui, starea lui, atitudinea lui generează următoarea realitate, așa numitul viitor, care nu există. Este o consecință a ceea ce tu ai generat în raport cu un mediu concret. Iar cu cât raportul tău este mai armonic, ceea ce urmează este și mai armonic, și mai simetric. Dar tu influențezi realitatea. Tu influențezi experimentul vieții tale. Într-un termen așa mistico-ideologic, tu ești Dumnezeul vieții tale. Tu atragi în existența ta elemente care să-ți confirme convingerea. De-aia ar fi interesant să te ocupi de lucrurile care îți plac, îți sunt la îndemână și poți să faci ceva. Iar tot ceea ce îți derutează, îți deconcertează atenția, îți o fragmentează într-un milion de direcții, vâja, fă-le vânt. Nu contează, sunt irelevante, nu fac decât să-ți distrag atenția, adică energia, vitalitate, entuziasm, pasiune. Ai suficiente resurse pentru regenerare fizică. Dar dacă le consumi cu prostii, cu cine știe ce concursuri, tensiuni sportive, politice, sociale, concurența interumană, dacă le consumi cu așa ceva, această energie, va fi din ce în ce mai puțină pentru corpul tău. Încearcă să înțelegi lumea în termenii energie, dar dacă nu poți înțelege în termenii banilor, cu resurse puține, rezumă-te la existența ta, la a-ți asigura un confort. Prin confort înțeleg ceva normal, ceva ok, ceva în regulă. Prin confort nu înțeleg aberantul. Nici tu nu ar trebui să le înțelegi. Existența în sine nu va genera abnormități. Copacul mamutic, o specie de purici, una de elefanți, probabil, dar o specie întreagă. Existența nu creează abnormități. Toate impresiile astea orgolioase, megalomane, unor egouri împotriva altor egouri, nu sunt susținute de existență.
Pentru existență, formele sunt toate egale, identice, toate trebuie susținute. Deci niște resurse, dacă tu nu intri în cine știe ce stări psihice sau paradoxuri în mintea ta, în care nu mai ești atent la ceea ce ți se oferă, la influențe, indiferent că sunt ele fizice, astronomice, astrologice, orice fel de influențe, dacă ești din mintea aia blocată, ți deschizi la cine știe ce posibilități există în prezent, atât cât sunt ele, normale, medii, atât cât ai nevoie, treaba merge mai departe. Din ce în ce mai satisfăcător, mai mulțumitor. Și se cheamă că frecvența ta crește. În traducere te spiritualizezi. Spiritul fiind o polaritate a existenței sau materia o altă polaritate. Spuneam că Universul la bază constituie din unde, din linearități, din spirale, într-o buclă îți conține ție iluzia de particulă. Și, mă rog, ulterior ele devin pozitivă și negativă, electron și proton. Sau particulă inițială, cum vrei să spui. Una cu aparentă polaritate plus și una minus. Ok, nu vreau să repet procesul. Sau, mă rog, explicația în sine. Toată Apocalipsa lui Ioan se referea de fapt la o trezire în masă, la o informare în masă, la o cultură în masă. Ca să schimbe atitudinea, se poate de la o zi la alta. Sunt exemple prin Rusia în care oameni care au ajuns în top high five-ul evoluției sociale sau piramidei sociale au sesizat lipsa de valoare, lipsa de satisfacție, de starea tensionată, încordată, rece între ei și familia lor și toți cei care erau în jur și lăcomia și starea aia de trepăduși care vin în jur și invidii și gelozii și au ieșit din chestiile astea și nu știu cât sunt. În orice caz, e vorba de ordinul sutelor și chiar miilor de personaje care și-au retras undeva în Siberia și locuiesc cu valori simple, naturale. Și sunt foarte mulți care au făcut asta, nu numai în Rusia. Sunt personaje pe planetă care trăiesc, hai spunem așa, ca acum 5.000 de ani. Încă nu au fost acaparați de civilizație. Ca respectivul tribu, omatica aia de pe planeta Pandora din Avatar, dar acolo înțelegi că sunt metafore. Pentru că nu au avut nevoie de acele valori formale ale unor personaje care se pretindeau vezi, Doamne superioare. În fine, aceeași profeții din astea istorice, biblice, se referă la o grămadă de alți profeți falși. În sensul în care toată lumea dă sfaturi la toată lumea zice ce ar trebui să facă, dar este fals. Ce simți tu este una, ce zic alții este alta. Ai încredere și ascultă de așa numita vocea ta interioară, nu de acea cunoaștere exterioară. Orice personaj care îți vorbește despre viitor, chipul, e un profet, dar profețiile lui sunt amenințătoare. Foarte puțin sau nimeni, nu știu, prea m-au zis să zică, bă, fă ce vrei, fă ce-ți place, fii tu însuți, fii total. Trăiește cu încredere 100% în ceea ce faci și treaba aia merge. Și ai bunul simț al măsurii să faci pași, nu salturi. Și să vezi că treaba merge. Liniștit, fără să te grăbești nicăieri. Nu ai o singură încarnare, ai un număr nelimitat. Nu există contor la încarnare. Cât progresezi, câte valori înglobezi în calitățile tale, să cânti, să desenezi, să mergi cu mașina, să știi să umbli cu un calculator, să folosești tehnologia, să orice, sunt lucruri date ce le-ai învățat. Ca și notă, ca și orice. Nu le poți uita niciodată. S-au integrat în așa numita sferă ritmică, reflexă, în așa numita energie electrostatică sau câmp subconștient. Energia electrostatică este rotundă.
Energia dinamică sau masculină, să spunem așa, este liniară, radiantă. Este un tip de energie ciclică, guvernat oarecum de așa numită emisferă stângă a ființei umane, așa numită minte feminină sau minte de copil, care preia imaginile pe care le face într-un mod repetitiv și apoi se manifestă reflex. Și este o zonă de minte, o zonă de realitate pe care nu poți ignora, pentru că o cultivi prin tot ceea ce faci. Pe de o parte îți solicit curajul de a experimenta ceea ce vrei, pe de altă parte să te ții de zona feminină a realității tale, de zona copil. Nu te vei maturiza dacă respingi copilul din tine. Dacă lovești în instinctele tale, dacă lovești în spatele tău, în umbra ta, în picioarele tale, în partea ta stângă, așa îți vei da singur cu dreptul în stânga. Sau palme în cap. O ființă sau un element cu adevărat matur în existență implică înțelegerea față de acel ceva, utilizarea acel ceva, aprecierea ceea ce este, dar aprecierea nu neapărat ca măsură, 5 metri, 2 cm, 8 kg, culoarea verde, inclusiv elementele astea, dar aprecierea în sensul de a găsi un rost, o utilitate, un sens lucrurilor, ție, mediului, realității așa cum este ea, acceptând existența așa cum este ea, găsind un mod de a coopera cu ea, de a relaționa cu ea. Este paradoxal, este șocant, este total, atât timp cât există oameni, resurse, active, posibilități de servicii, tu să-i spui, știi, lumea matematică a valorilor s-a încurcat, deci s-a creat un excedent de bani, acum sunt mai puțin bani, nu sunt bani, resursele sunt, produsele sunt, serviciile pot fi, și tu îi blochezi pe oameni la nivel mental cu nu sunt hârtii sau valori. De ce nu tiperești? Cât ai nevoie? Nu-ți mai să ții calcule, treaba ta. Se reglează ele în timp. Dacă nu produci dereglări inutile, ca distracție, să vezi ce se întâmplă. Pentru că, orice copil care a făcut școală sau alea înțelege că suma valorilor pe care tu le scoți fictiv sau artificial ca să dublezi produsele, să spunem așa, dintr-o zonă anume, valorezi, dulapul face 5 unități, masa 2 unități, în funcție de necesitatea lor, 4, 7 unități. În clipa în care am introdus mai multe valori în piață decât sunt în teritoriul respectiv, am schimbat valorile. Aia nu o să mai fie 7 unități, o să fie 70. Deci că am introdus de 10 ori mai mulți bani. Sau dacă scot bani, nu să mai fie 7 unități, o să fie 0,7 unități. Practic sunt jocuri de raționament. Tu apreciezi ce valoare au lucrurile sau câte unități, care e mai important, care e mai puțin important, toate sunt la fel de importante, dar mă rog. La nivelul ăsta acestui joc speculativ, practic au fost înnebuniți oamenii, deși obiectele există, resursele există, materialul există. Unica resursă esențială în existență, fiind însăși viața, pasiunea, puterea, plăcerea, orice om are în el tone de resurse pentru care tone de iubire. Iubirea nu este a ta sau a mea, mintea mea și mintea cuiva, e o iubire universală, e o minte universală pe care vrei să o folosești, vrei să-ți folosești vitalitatea sau poți să stai blocat, paralizat în mintea ta, că nu știu ce să fac. N-am un sens, un rost și o logică. Dacă nu mă aplaude nimeni, eu nu fac nimic. Nu trăiești ca să te aplaude lumea. Trăiești ca să faci ce vrei tu, frate. Cu sau fără aprobare, cu sau fără apreciere. Spre că nu este atât de să ții cont de niște reguli pe care ți le impun alții pentru că tu să asculți, dacă asculți. Că dacă nu asculți, n-au ce-ți face. Regulile sunt făcute să îngrădească pe oi. Dar nu vor fi niciodată atât de mulți câini pe cât oi. Tu cu câinii sperii, frate, 100 de oi. Ieși din blana aia de oaie
botistă și posacă, fă ce vrei și să vezi cum câinii nu poate alerga după 1000 de oi. N-are cum. Astfel că așa numită cunoaștere, așa numită la chestii, principii, probabil sunt gândite într-un mod normal, egal pentru toată lumea. Sunt interesante niște reguli de bun simț, dar le simți și tu alea. Nu trebuie să spun cineva nu minți, dar nici nu ai vrut să minți, ca și copil ești șocat când vezi că ăștia mari mint. Prima ta impresie despre un om care îl vezi că minte, copil fiind, neștiind ce aia, ești șocat neplăcut de acest ceva. De furturi, de violență, de... Un copil e natural. Ăla este eul tău adevărat, care e natural. El nu știe toate mizerile astea. Și primul impact cu el este șocant, deprimant, paralizant, inhibitor. Uită toate tâmpenile care le-ai învățat. Pentru că, în definitiv, este inutil să te duci într-o zonă de comportament animal și cineva să spune, nu, nu trebuie să te comporți ca animal. Nu trebuie să smulgi mâncarea din gură de la altul. Dar poate tu nici nu vrei asta. Și nu că poate, în mod sigur nu vrei. Ești la fel de capabil să faci tot ce ai nevoie ca să te descurci. Trăiești într-o lume plină de resurse. Chiar dacă unii au pus mâna pe ele și le vând cu picătura, cu metru, cu... Tu n-ai voie să exploatezi nimic, izvorul trebuie să-i puni în contor, totul e al lui nenea, nu știu cine o fi statul ăsta, dar mă rog, e o turmă de proprietari de oameni sau ceva de genul ăsta, de cultivatori de oameni, dresori sau ceva de genul. Dar în același timp tu ai o existență biologică, o minte biologică, o minte intuitivă, o minte liberă. Ea nu va putea fi niciodată structurată și organizată, fiindcă e mobilă, caută, vrea. Oricât de tare ai înfricoșa o ființă umană, el are mai multă viață în el decât frica. Are mai multe nevoi de a experimenta, de a încerca. Vezi și tu gogorița asta cu super criza mega financiară, numerică, nu știu ce fel de criză a fost asta, psihică, nu trebuie neapărat dispărut. Oamenii s-au adaptat la alte chestii, alte valori, alte condiții și cei mai mulți au început să facă schimburi fără bani, barter. De ce? Pentru că dacă nu sunt bani, nu, facem schimburi așa cum erau ele înainte. În cele mai multe zone mai nou făcute, țări cucerite și nu, așa, economizate, civilizate, la, mai bine s-ar spune cotropite, elegant, diplomatic. În cele mai multe zone din astea, cum și acum în zonele rurale, se fac schimburi. Am o holdă de cartofi și nu mănânc decât 3 saci. Eu cu familia mea toată iarna și toată vara și tot anul. Fac 5.000 de litri de vin, da, din vița de vii, abia numai 500, nu, atâta pot. La 4.500 fac schimburi. Și nu mă refer acum la schimburi de oferte fizice. Ajuți pe cineva la o treabă, ajuți pe altcineva și inevitabil se creează un concurs de împrejurări de schimb. Dacă oamenii realizează o rețea din ce în ce mai apropiată între ei, nu mai au nevoie de ajutor exterior. Și culmea paradoxal, cei care au mai puțină cunoaștere, care nu sunt mai la țară, mai alea, sunt bine mersi. Nu au toate stresurile astea care se creează în aglomerările umane. Și în aglomerări se duc personaje așa, care s-au lăsat prostite ca în turmă. De un joc, un fel de casino ierarhic, așa, în care joci, riști, câștigi, urci într-o ierarhie, te trezești că n-ai ce faci acolo. Te trezești că nu vrei să-ți impui punctul de vedere la niște oameni, dar totuși trebuie să-l impui și treburi din asta. În fine. Seamănă joc din noroc toată treaba. Ieșind din toată respectiva chestie, așa cum este ea, în regulă, profesională foarte bună, există și posibilitatea de a trăi liber,
detașat de toate aceste valori. Și asta o spun din prisma unui personaj care, cel puțin, mai bine de 4 ani, a stat cu mine însumi și cu existența în munți. Și n-am stat așa că, pe de o parte s-a ca necesitate, dar pe de altă parte am văzut că de fapt e mai ok. Că existența așa cum este, ea are cu totul și cu totul altfel de valori și conotații. Că este sensibilă, că e receptivă, că răspunde la prezența ta. Inclusiv plante, inclusiv apa, pietrele, norii, cu cât te empatizezi mai mult cu ceva, devine înglobat în câmpul tău de energie și se simetrizează cu tine și tu cu ele. Ca și cum te simetriza cu un loc de parcare exact în clipa în care se eliberează. Nu te duci nici mai devreme, nici mai târziu în acel loc. Când ești într-o stare ok, liniștită, când ești în flow universal, în curgerea universală. Dar dacă intri în crispări, în stări, în tensiuni, vei ajunge când nu este niciun loc. Și mai stai o jumătate de oră și te enervezi și mai tare și o să-ți ia altcineva locul din fața ta, fiindcă tu tocmai ai concentrat la nervii tăi. Cam la așa ceva vreau să mă refer. Nu contează cât îmbunătățești viața ta, dar o poți îmbunătăți cu un alt tip de energie, cu un alt fel de a te comporta, din ce în ce mai prietenos. Eu nu cred că îți trebuie altă apocalipsă. Și tâmpenii de astea cu bolizi, cu asteroizi, cu tremuri, cu inundații, cu scufundări de calote, glaciare, sunt menite doar ca să obțină două tipuri de reacții. Un personaj reacționează prin a consuma din ce în ce mai mult, că mai am 2, 3, 4 ani, că să mănânc mai mult, alte treburi mai mult. Și alții, ho, mă pot bucura de viață și fără să mă agit. Sunt unii care fumează ultima țigară, ascult ultima melodie, pentru că au intrat într-un proces hipnotic sinucigaș, în care le-a zis vreun doctor că băi se moare în jumătate de oră sau în 5 minute. Și dacă botistul, botist și crede pe cuvânt că doar uite are halat și știe el ce zice acolo, intră într-o formă de sinucidere autocreată, ceva de genul ăsta, își dușește sistemul fizic pentru că a pus bot la o idee absolut științifică, neargumentată, dar științifică. Sunt foarte mulți oameni care știu sigur că dansează ultimul dans, că este ultima oară când se duc într-un loc, într-o încarnare, că este ultima oară când văd o persoană. Este o profunzime a percepției atunci, pe care puteai să o ai tot timpul. Dar nu. Noi avem 5.000 de ani de trăit în lumea asta. Avem timp foarte mult de pierdut. Putem risipi 24 de ore în 24. Atunci când stai nas în nas cu existența, nu cu masa socială, când toți au așteptări despre tine, toți îți intră în jocul ăsta, hai să criticăm unii pe alții, să ne plângem unii de alții, să ne dăm mai mari unii la alții. Când ești din jocul ăsta și stai pe margine, cred că unul din primele lucruri pe care le observi, se sezezi că tu, natural, ești un om foarte liniștit. Bine, mersi. Trece o 1, 2, 3 până să stingă, trece acea inerție de forme, gânde, temeri, de stres, de nebunii, de așteptări, de ce-ți mai imaginezi tu acolo. Dar după ce trece, o secundă. Scuză-mă că jignesc ego, că vezi, Doamne, mă uit la niște treburi importante. Principalul lucru pe care îl simți, că forma ta naturală de existență este mult mai răbdătoare, mult mai precisă,
că valorile tale reale în viață sunt mult mai simple, că necesitățile tale nu sunt exagerate și că tot ce făceai până la momentul ăla, intrând în hora aia, era o agitație așa, ca și cum ai sta 24 într-o oră, știi, și dansezi în continuu. Când ești pe margine, spui, bă, ce toată treaba asta? Ia uite cât ai lumea, câte lucruri poți să fac și cât de faină e realitatea, dincolo de toate, mă rog, arta asta abstractă, numită citadin, numită blocuri, străzi, becuri, totul în serie, totul predictibil, totul, din cauza că lucrurile devin predictibile, tu nici nu le mai observi. Din cauza că oamenii din jurul tău nu te interesează decât să nu reprezintă un pericol, te rici pe lângă ei, doar te asiguri așa că, ok, hai, să mergem mai departe. Nu ești curios să-l cunoști pe omul ăla, să-l saluți, să-i zâmbești, să te uiți în ochii lui. Nu cred că ți se pare o schimbare prea mare, dar totuși este. Să ieși dintr-o lume artificială într-una biologică. Și de fapt aici va fi întreg softul, care nu știu dacă se va întâmpla neapărat în 2012. E foarte probabil. Fiindcă din ce în ce mai mulți oameni care au urcat toate 6 nivele ale jocului uman, 7, 8, 9, cât ar fi acolo, 12, au ajuns la un capăt și au zis, bă, dar valorile inițiale erau la fel de faine, chiar mult mai faine. Și devin din ce în ce mai dezinteresați de aceste valori artificiale, care nu-i satisfac biologic. Fiindcă se trezesc singuri, se trezesc într-o continuă tensiune, într-o continuă concurență, cu cât urci mai mult în nivelul de joc uman, treaba este din ce în ce mai rece, din ce în ce mai feroce, din ce în ce mai perversă. Iar dacă te-ai băgat vreodată în lumea afacerilor, lumea concurenței vis-a-vis de, trecând dincolo din nivelul politic, intrând în nivelul bancar, în nivelul în care ești investitor sau ceva de genul ăsta, vei vedea cât de feroce este acea lume. Înfiorător de feroce. Totul se duce numai la calcule, la numere, la teritorii, nu este nimic uman acolo. E fix robotic totul. La nivel emoțional, oamenii sunt gheață perfectă. Sloi. Vreau să înțelegi asta ca un fel de comparație, ca un fel de jignire, ca un fel de... Este starea cu care s-a obișnuit, pe care o trăiesc, dar în același timp observă că cum Sfântul Dumnezeu, un copil sau un om care nu are decât nisipul de sub picioare, e amabil, e atent, e cald, e bun, zâmbește, râde. Păi așa are o moacă jucăușă, are o stare jucăușă. Emană vitalitate. Și o ființă cu toate accesoriile, cu toată pseudo-siguranța aia din jurul lui, e crispată. Nu-i ajunge. E într-un colaps, într-o stare de... are din ce în ce mai multă materie, din ce în ce mai multă forță de a domina și a constrânge pe toată lumea, dar nu simte nimic. Existența la nivel interior, biologicul sau vitalul din el este abia pâlpie, ca o lumânare. Iar starea lui de frică, de groază, de incertitudine față de ziua de mâine, deși are certitudini fizice, conturi peste conturi, treaba asta e șocantă. Îți iei toate elementele de siguranță și cu câte mai multe elemente de siguranță, cu câte mai mult confort, cu câte mai multe condiții, ai din ce în ce mai puțin entuziasm. Wow! La nivel demonstrat. Asta nu-i presupunere, nu-i teorie, nu-i mitologie, nu-i religie. E concret, vizibil. Dincolo de ceea ce se afișează în reviste și Photoshop-uri și cine știe ce concedii pe la Malibu, Ibiza și nu mai știu ce chestii cotate, clasificate social, de unde sunt. Acolo e natura, numai acolo e existența. În rest, nu. Mergi pe toată planeta, dincolo de toate vrăjelile astea, piramide și nu mai știu ce locuri mega importante, mergi oriunde vrei tu.
și să vezi valori naturale. Dacă nu ești ca japonezii care fac poze și nu se uită la nimic. La nivel de organizare și de structură și mega-giga organizare, mega-giga disciplină în minții și mega rigiditate și orgoliu și importanță de sine și o curățenie de exterioară impecabilă, japonezii sunt numărul 1. Dar extraordinar de reci. Adică de faci. Oricât ar arăta neamțul, când îl vezi că în definitiv nu-i pasă de tine, îți dai seama că e rece. Și nu mă refer la nordici, că ești nordici din cauza că e nord, asta e treaba, nu? Sau unii sunt prea la răsărit, sau... E prea mică influența mediului, există, dar nu în așa hal. Mă refer la jocul uman, human game, cum îi zic unii. Ieșind un pic în afara lui, intrând în zona cealaltă a existenței, în zona virgină, în zona fecioară a existenței, virgină, sau cum vrei tu să-i spui, observ că sunt cam pentru orice resurse. Deși, nu, mă rog, cu 100 de ani sau cu 200 de ani, puteai să te pui cam unde ai tu chef, să-ți faci o casă, să-ți iei un teren, să o colibă acolo, nu avea nimeni treaba ta. Acum, nu, cam nu se mai poate. Îți luai apă de unde vrei, n-aveai cine știe ce condiții sociale, dar prea bine, mersi. În fine, toate au avut un roșu, un sens al lor. Tot această posibilitate de disciplinare, de focusare, de atenție în prezent, o au rostul ei. Toată această stare de igienă exterioară va ajunge și la nivel interior. În clipa în care nu-ți vei permite să ai nici cel mai mic gând împotriva ta sau împotriva ceva. Când la nivel de observare permanentă a stării tale afective, nu te vei lăsa să, într-o stare de aia plină de un trecut, plin de mizerii care sunt foarte urâte, vei face constant curat în sufletul tău. Fără urmă de ranchiună, fără urmă de neînțelegere, fără urmă de răzbunare. Pentru că fără un suflet curat, nu poți iubi. Cu un trecut din care n-ai înțeles nimic, pe care nu ți-l revezi, în care nu știi despre ce a fost vorba decât niște interpretări băbești, că au fost alea rele, alea bune, alea... Nu. Bazându-ți încrederea pe alții care sunt mai mari sau nu pe tine, nu te-ai maturizat. Încă nu ești autonom, încă nu ești independent. Maturizarea însemnând independență, autonomie față de orice. Chiar dacă, într-un mod inevitabil, ești interdependent cu tot ceea ce te înconjoară, ești autonom în clipa în care tu influențezi registrul de frecvență. Mai sus, mai sus, mai sus. Pentru că totul poți stârni pe omul ăla să te înjure, o să vorbească frumos. Să menții starea într-o zonă caldă, liniștită, sau în sensul ăsta ești autonom, ai maturizat energia, ai disciplinat energia, fiindcă existența ta nu este doar la nivel fizic. Și când ai disciplinat mintea, ai un suflet curat, fără amintiri, fără aberații despre un viitor științifico-fantastic, ci despre ceea ce faci azi, mâine, cu ceea ce ți este aproape, poți ajunge și mai departe. Astfel că fii mulțumit cu puțin, cu ziua de azi, cu momentul ăsta, cu secunda asta, ca să te poți extinde. Asta agățat cu mintea oriunde altundeva, dar nu acum, nu ai resurse, nu ai energie, nu ai forța creatoare. Din contră, ai forța respingătoare, forța indiferentă, forța ignorantă. Pentru că mintea ta e în altă parte, sufletul tău e în altă parte. Fără resurse, nu se mișcă nimic. Iar corpul fizic nu este un utilaj. Este ca un copil al tău, de care poți avea grijă într-un mod normal, fără să faci comparații cu alții, fără să-i agresezi pe alții, fără să-i lezezi pe alții. Se poate trăi chiar normal, din contră, invers, favorizându-i pe toți. Pentru că interdependența înseamnă schimburi, care sunt inevitabile, implică comunicare, care este inevitabilă.
Dar dacă o faci frumos, toată lumea comunică cu tine. Dacă râzi, dacă glumești, dacă nu te plângi, dacă nu cricotești, oricine te caută. Te duci în zona aici a comunicării, contradicții, cricoteli, plângeri, nimeni nu te caută, toți te evită. Nu-ți trebuie facultate să înțelegi lucrurile astea, să le încerci, să le verifici, să vezi cum te simți. Îți mai trebuie altă apocalipsă, altă schimbare. Trebuie să vină extraterestri și să zică treaba asta. Trebuie să pogoare Iisus, Mahomet, Coatzelcoal și toți meseriași. Tu nu înțelegi lucrurile astea, nu le vezi. N-ai curajul să le încerci, ți se par complicate. Hai, fă un pas 2 să vezi cum. Și vei vedea că n-ai nevoie de niciun fel de organizare. Că ești foarte liber. Că nu-ți trebuie cine știe ce resurse exterioare. Nu trebuie să pună nimeni o vorbă pentru tine. Nu-ți trebuie cine știe ce recomandări. Poți să înaintezi. Dacă cooperezi. Era o vorbă, sau aveam o vorbă. Tot e posibil dacă ești flexibil. Dacă ești de mintea țeapănă. Dă la o parte mintea țeapănă. Încearcă, verifică. Și oricine te-ar învăța orice, și mai ales dacă îți vorbește despre cine știe ce viitor, ce te așteaptă și ce ar trebui să faci, și ce probleme o să ai, și el îți dă o soluție. Nu, tu ești soluția. Lasă pe alții să creadă ce vor să facă, ce vor cu viața lor. Aia e haina lor, care ție nu să se potrivească. Și oricum, nu o să stea bine cu el. Astfel că adevăr standard. Tu ești singurul tău standard sau măsură. Am putea povesti o grămadă, dar n-am ce să zic. Să zic că la nivel astronomic, situația planetară, stelară e într-un fel, iar astrologic, interpretarea este pentru acum 2000 de ani. Poziția planetară și nu ține cont de 26 de grade diferență, cât s-a mutat soarele cu un grad la 70 de ani dintr-o poziție stelară la echinocțiu de primăvară sau de toamnă sau unde vrei tu să-l pui, la solstițiu de iarnă-vară. Nu, e un fel de orientare cardinală. La fiecare 70 de ani răsare cu un grad mai târziu sau mai devreme. Între acum 2000 de ani când au pornit un calendar și toate măsurătorile astea și acum deja au ajuns la o eroare de 26 de grade. Aproape cât o constelație, cât o zodie. În fine, soarele va răsări învărsător la 21 martie, abia prin 2000, mai trebuie vreo 300 de ani. Influența se simte cu vreo 5-7 grade înainte. Influența altui spectru stelar, altui gen de frecvență. Dar astea sunt raportări fizice. Încerc să te conving sau să te conving cu niște raportări fizice, cu cine știe ce mutări stelare, ecliptice, chestii care aparent să înțelegi, dar să nu înțelegi nimic. Există o proiecție, o reflectare în exterior a acestor schimburi ciclice de frecvență. Exact cum e ziua și noapte. Vara și iarna. Primăvara și toamna. Și vei vedea că ai aceleași atitudini în anumite situații de mediu. Într-un fel te comporți primăvara, într-un fel vara, într-un fel toamna, într-un fel iarna. Într-un fel acum, într-un fel peste 12 ani și peste 12 ani o să ai aceleași atitudini ca cu 12. Sunt ciclicități de 1, 3, 5, 7, 12 ani raportate la frecvența planetară, polarizată de câte o planetă. Jupiter în albastru, Venus în galben, roșu spre Marte. Polarizarea asta creează stări afective constante, care revin constant. Nevoi constante, care tu le interpretezi ca nevoi constante, ca deschidere spre un anumit domeniu. Ok.
n-aș vrea să mă duc prea mult în zona astrologică, deși am trăit și într-o epocă a taurului, și într-o epocă a sacrificiului berbecului, și într-o epocă a peștilor a lui Iisus, intrând într-o așa numită era vărsătorului, în care raporturile sunt altruiste. Raporturile umane sunt libere. Suntem deja în acea era vărsătorului. O zonă în care nimeni nu mai ascultă de nimeni. Și fiecare face cum poate. Pentru că din exterior nu mai primește nimic de pomană. Ok, bun. Sau, mă rog, nu mai are religie cu care să se agață. La acest nivel tehnologic de informare, în care acum poți să afli practic ca și cum ai fi scufundat în metalul unic. Tot ce te interesează. Mai un Google, mai ce știu eu pe acolo, căutare, nu știu ce, și găsești ce te interesează. Pe clasificări, pe domenii, pe ce vrei tu. Cunoașterea nu mai este o chestie privată, ocultă. Decât dacă nu vrei. Ok. Însă ca linii directoare de bază, fă tot ce faci din plăcere, pentru distracție. Pentru că așa vrei tu, pentru că îți place. Făcând și în exterior aceeași plăcere, ca să primești un răspuns de aceeași manieră. Inevitabil vei afecta lumea, dar afectează-o frumos și vei fi afectat în completare. Dacă ne furăm căciulea unii la alții, nu va ajunge nicăieri. Nu mai putem face căciuli. De ce să-i fur căciulea lor când pot să fac 10 căciuli? Ce rost are? Și dau la alții nouă. Și alții îmi dau mie papuci. Și dau la alții pantaloni. Și alții îmi dau mie cămăși. Și tot așa. Vorbesc în parabole, în metafore. N-aș vrea să mă interpretez la propriu. Dar fiecare are un talent. Chiar dacă se referă la atenție, chiar dacă se referă la liniști. Orice om are un talent. Pentru că orice om știe instinctiv să înnoate. Chiar dacă tu îl prostești, că ești un prost antitalent. Și că nu știi să înnoți și te vei neca. Dar după ce hipnotizezi un om că te vei neca, el nu mai știe să înnoate. Dar el natural, de cum îl scoți din păsărică, știi să înnoate. Și un cal, și un elefant, și o girafă știi să înnoate. Și un șoarec. Ceva din natura biologicului. Ca și cum ai spune că nu știi să respiri. Deci se poate inventa și treaba asta. Standardizări și dacă nu respiri standard, ai să o pățești și etc. Atenție, poți fi foarte ușor hipnotizat. Printr-o informație așa repetată. Și dacă ți-o repetă toți, ajungi să o crezi. Dar există un mod în care te poți trezi. Să ieși din hipnoză. Când devii conștient, atent, te liniștești și verifici. Și iar verifici. Și iar verifici. Și să vezi cât de puține lucruri stau în picioare. Din 999 de oglinzi, numai una te reflectă pe tine. Restul sunt reflexii. Ok? Mi-aș plăcut să aud și eu lucrurile astea cu vreo 20 de ani. Sincer. Poate cine știe, îmi găseam altceva de făcut. Un alt mod de a mă distra. Nu că n-ar fi distractiv și asta, e interesant, nu? Totul e interesant. Dacă ai bun simț, dacă ai liniștea, pacea interioară, totul merge asta. Dacă nu te impresionează nimeni, nici cu cine știe ce elicopter propriu și personal, nici cu mitraliera, stai tu liniștit, că dacă nu te impresionează, lucrurile merg. Nu te gândi la tâmpenii. Vezi de cei care ți întâmplă. Cultivă stări faine și vei avea o minte din ce în ce mai faină. Concentrează-te, să te organizezi mai bine, să-ți impui un timp, un ritm, și să vezi că de fapt
Ezrem. Cu cât ești mai bine mersit, ești mai cu talent, cu cât ești mai încordat, ești caragios. Mă rog, funny. Bine. Vorba multă, mult aduce. O să vină și 2013 și 2440. Și o să te mai încarnezi și tu, tot pe aici. Fă totuși ca viața ta să fie un joc frumos. Depinde de tine, nu de alții. În ceea ce te privește. Succesul, progresuri și alte excesuri și sporuri și tot ce ai nevoie.